Pasăre de noapte. O zi nădușitoare ca aceasta nu mai scoborâse Dumnezeu pe pământ. Se coșcovise scoarța copacilor, se scorojise frunzele, iarba se măcinase, pământul se făcuse cenușă. Izvoarele se cară, locul bălților nici pas să se mai cunoască. Ici colo, câte o șuviță de apă, ca urma unei lacrimi pe un obraz uscat de boală. Lighioanele pădurilor umblau cu limba scoasă să găsească unde să-și stâmpere setea. Atunci, unele din ele o luase în sus, spre ținuturile înzăpezite, unde nu le putea lipsi apa niciodată. Până și buhna, cât era ea de greoaie, că nu-și întinsese niciodată încă aripile la zbor, cu penele ei înfoiate, ca și cum i-ar sufla mereu un foi în coșul pieptului, cu capul ei buhos și nedormit, cu ochii nepotrivit de mari, ca de împrumut. Buhna, care pe vremea aceea era pasăre de zi, ca celelalte, și-a dezmorțit aripile și-a pornit la drum să găsească un izvor, un pârâu, să bea o picătură de apă măcar. Și cum nu era deloc desprinsă, își fâlfâi aripile dintr-un tâi, de la un copac la altul, apoi de la o poiană la cealaltă, până ce a ajuns în sfârșit într-o altă pădure. De când se înserase de-a binelea, căzuse noaptea și peste o apă se deie nici gând, atunci a poposit pe o cracă să aștepte zorii zilei. Răcoarea nopții o mai învioră, dar cum stătea așa, plecă puțin capul și în clipa aceea zării, chiar sub creanga pe care stătea cum strălucește ceva. Ce să fie, se gândi buhna. Ochii de mâță sălbatică nu erau, fiindcă nu erau doi. Atunci zbură jos și care nu-i fu mirarea când simți pământul sub picioare și lav. Fusese pe acolo un șipol bogat de apă și acum nu mai zbura decât câte o picătură pe care Dumnezeu o păstra în fiecare noapte privighetoare. Lucea picătura aceea ca un ban de aur, căci ca să o găsească privighetoarea. Atotputernicul răsfrângea întrânsa o stea. A stat buhna, s-a gândit, dar de ce strălucește picătura aceea? Nu și-a dat bine seama și numai într-un târziu și-a închipuit că uitase ziua un pic din lumina ei. Cum era tare însetată însă, sorbia apa și în locul ei rămase pământul întunecat, căci steaua nu mai avea unde să se oglindească. Și mare-i fu mirarea buhnei când nu mai zări lumina. Va să zică, ea o băuse odată cu apa, zburând înapoi pe cracă, se gândi, ce se gândi și se hotărâ. Dacă sorbise lumina, trebuia și ea la rândul ei să lumineze. Poate că Dumnezeu îi hrăzise darul ăsta să mai înfrumusețeze noaptea. Deci noaptea îi era dat ei să trăiască. De atunci s-a deprins încetul cu încetul să vadă prin întuneric. Și acum, de bună seamă, crede că vede fiindcă luminează dânsa. O fi și pedeapsa lui Dumnezeu fiindcă sorbise picătura de apă care se cuvenea numai privighetoarei. Aceasta a fost povestea, dragii mei.